Bună dimineața la cafea! Vă povesteam despre influența Franței în guvernul Bolojan. Și nu numai despre Dacian Cioloș, care prin cei 3 miniștri, că stai că ieri vă vorbeam de 2, dar sunt 3. Oana Țoiu, Diana Buzoianu și Daniel Păslaru. Țoiu la externe, Buzoianu la mediu și Daniel Păslaru la fonduri europene. Toți 3 provin din grădinița politică a lui Dacian Cioloș. Dar nu mai e vorba despre asta. Este vorba și despre faptul că ieri a venit așa un pe pâine față de ceea ce vă spuneam. În programul de guvernare pe care l-a prezentat Ilie Bolojan în fața Parlamentului, când a obținut votul de investitură, a făcut o mențiune extrem de importantă. Printre reformele pe care urmează să le facă este achiziția de rachete de tip Mistral, nu de fapt de tip Mistral, rachete Mistral, că așa scrie în programul de guvernare, pentru întărirea capacității de apărare. De ce e important amănuntul ăsta? 1. N-am auzit în viața mea să treci într-un program de guvernare faptul că achiziționezi un anumit tip de rachete. Astea sunt rachete de antiaeriene, de apărare, un sistem destul de imobil, dar e franțuzesc. Și asta îl face extrem de interesant. Deci, încă o dată, în programul de guvernare nu s-a vorbit despre întărirea capacității de apărare, despre faptul că urmează să cumpărăm rachete, ci că urmează să cumpărăm rachete Mistral, adică de la Macron. Vă mai duceți aminte de vizitele din februarie, stați că vă zic exact când au fost, 19 și 27 februarie 2025, când era președinte interimar Ilie Bolojan și când toți ne-am mirat cum l-a luat Macron și l-a trecut la dreapta lui. După ce inițial nu fusese România invitată, în discuțiile privind modul în care se vor comporta statele europene în cazul Ucrainei, a fost invitat, a primit onoruri, tot ce trebuia. Cât ne-a costat? Păi deocamdată doar vreo 2 miliarde. Mai mult, Victor Ciutacu spunea aseară că aceste rachete sunt cu 80% mai scumpe decât prețul lor normal. Adică, nu numai că le cumpărăm, dar dă și o șpagă mică. Cuiva. Cui? Păi cred că tot la Florian Coldea ajung banii, pentru că el este unul dintre oamenii care se ocupă de achiziția produselor militare franceze în România. Sau este consultant în zona asta, nu degeaba e decorat cu legiunea de onoare, nu? Hai să ne aducem aminte că și Coldea, pe vremea când era ofițer, a primit